Numele meu este Belșca Ștefan și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. În continuare voi vorbi despre povestea doamnei Pața, care m-a impresionat datorită modului în care a fost povestită, dar și a celor relatate. Și acum vă invit și pe voi să urmăriți povestea ei. Eu sunt născut în 40, sunt născut în comuna Bilbor, județul Harghita, așa, și sunt a 5-lea copil, cea mai mică, și când s-a luat Ardealul de către maghiari, mama i-a fost frică. Fiind româncă de aici, ea nu știa ungurește deloc, nici nemțește, și o hotărât că pleacă. Eu spus lui tata, eu plec, mi-e frică de unguri, eu am intrat unguri în satul Bilbor, eu plec și atunci tata a spus, cum să pleci, cum să mă lași? Zice, mă duc la părinții mei, îmi iau ăștia 2 copii mici, dintre care ăla mare care a murit era la mătușă mea, aici unde mătușa tot strângea copii, așa-i plăcea ea, și mama a văzut că tata nu-i de voie, nu știu ce, s-a hotărât și m-a luat în braț, aveam 6 săptămâni. Și-a plecat în timpul nopții. Când tata a dormit în dormitor, mi-a arătat, zice, uite cum am procedat, mi-am pus rufușoare și o sticluță cu apă și piept aveam destul și tu erai bună și neagră. Da. Și zice, eu m-am hotărât să plec. Și într-adevăr, tata la un moment dat când s-a trezit, a văzut că nu îi nevasta și nu-i copilul mic. Și atunci el a fugit la primărie și a găsit pe unul care, mă rog, îngrijitor de la primărie, că acolo sunt toate în centru, toate grămadă. Și zice, du-te mă, că și mi-ajunge nevasta și adu și ia copilul, că zice, ia fetița. Așa. Mama a auzit tropătul de cal, cum era el calare, și s-a băgat în tufe. Și s-a pitit. Și zice, stai tu liniștit, o că eu n-am zis nimic, că m-a ținut la pet. M-a ținut la pet, ăla a umblat mult înainte, mult înapoi, mult pe coastă, mult dincolo, și la un moment dat zice, n-am găsit-o. Tata foarte supărat, cum n-am. Mama a plecat în continuare, a urcat dealul, de urcat foarte greu, zis Muntele Alunișu, și când a ieșit pe Aluniș ca să treacă în partea Dragoiese, satul Moldova, regatul, atunci au auzit cocoșii cântând din satul respectiv. S-au dus să opri la o casă și au strigat, ce-i cu tine? Zice, uite, am plecat, s-a cedat Ardealul, să pune granița, mi-e frică, Cornel nu m-a lăsat, poveste. Dar cum ai venit? Cum? Cu cine te-a dus? Eu cu copilul în brațe. Tata la 3 zile i-a trimis pe același om băietul. Și cu rufe, că hăinuțul ce a avut și zice, în momentul ce la povestea tata, el a fost evacuat din Bilbor și dus tocmai pe la Mercurea Ciuc. Sora a luat-o cu el. Și fetița de 8 ani. Câtă perioadă a fost tata acolo, nu știu să vă spun, numai între timp mama a trecut dealul cu fratele ei și s-a dus să vadă ce. A găsit un dezastru în casa părintească, în casa a lui tata, înlocuit. Și au făcut ordine, dar important era că lucrul tot mai era. Mama a avut să zestre mari, covoară și câte. Au făcut curățenie. Într-o cameră băgasă ungurii cai. Și era covoară, cum ar fi fost pe vremea aceea, na. Și au adunat și ei de acolo, au adunat de acolo, au adunat o farfurie, au mai adunat ceva, au făcut curățenie, au stat mai multe zile și nu știa nimic de tata. Nimic, nici de fetiță.
așa nici de tata, dar între timp, fratele a murit aici, ăla mare, care era la bunici. Și cum au fost, mai au venit nemții, au venit chiar cu o granată nemțească s-o împușcat. Gospodăria bunicilor acolo s-a instalat o bucătărie Nemțească. militară nemțească. Și Și au în dus depozitul unui magazin și jos și sus și-au pus armamentul, din care au fost granate. Și Băiatul a văzut câți ca ouăle așa și frumoase, să-și ia el o granată. Și s-a urcat pe undeva în pod, și așa spune. pe unii coboară din pod în cameră și-a luat o granată. Și nu s-a dus decât o ieșit numai în spatele magaziei. În spatele magazin și mai în a bani. studiat-o el și a văzut că are o siguranță și un sistem de declanșare. El l-a tras și a ținut-o în mână și când l-a În fața casei la bunici, este casa așa astăzi, era o grădină plină de flori. Așa, noi moștenim chestia asta, din neam în neam. Că nu toată lumea iubește florile. Și nu l-a băgat în casă, i-a dat voie și l-a pus în grădină și era militari de pază. Și armata nemțească l-a mormântat. Armata nemțească dus cu gardă. l-a dus cu gardă și... Pentru că era foarte iubit de Da. armata germană acolo. Mi-aduc aminte prima zi de școală, când m-am dat la școală la Gura Haite, cum o mers mătușa Raveica cu mine, că mi-a fost și în anașă de botez, frumos și m-a prezentat, zice, asta e fetița mea, dar zice, Madame Pentelescu, o cunoaște, dar dumneavoastră vă spune Pentelescu și apată. Zice, e nepoțica mea, dar taică-ți nu-i schimbă numele. Gata, tata nu a vrut să schimbe numele. Încăpățânat și el. Și apoi... Ce nume aveai? Ha? Înainte? Ce nume aveai? Tesloanu, numele lui tata, Tesloanu, da. Și bine mersi la școală. Și apoi a fost așa că, pe să zic că născut în 40, în 47, 48, 49, 50, au venit timpurile grele, așa, și eu învățam foarte bine, nu că să mă laud, eram, astăzi este unul în poliție. Și când mă întâlnește pe șosea, pe stradă, în doamna, și bă, fată, bă, zice, eu nu știam 2 și cu 2. Și tu ce băteai din picior. Da, dar eu zic, tu ai ajuns polițare așa, pe daibojală, era Tania, dar zic, a fost pe la noi, bondadi, bondadi. Așa, Și cununat. da, așa, l-am cununat, da, el s-a căsătorit târziu și noi i-am cununat. Și apoi m-a făcut pioneră și șefă de clasă. Și am plecat la școala din Neagra. Ei, acolo a fost răboi, că-s fate de Chiabur. Și au fost minuni. Și eram 3 copii în toată școala fii de Chiabur. Dar un nătărău, că nu-i zic mai bine, un vai de capul lui, se căsătorise cu o fată de la noi, dintr-o familie bună. Și el era ciudă pe cei care îi vinea să-i roadă. Și ajunsese tocmai profesor de matematică. Și ne acuza în continuu și ne băjăcorea. Și-au făcut odată careu cu pionierii să-mi iei cravata. Atunci a fost tragic. Și m-au scos în fața clasei, în fața careului. Îl văd astăzi unii școala. Acum s-a făcut grădinița de copii a comunii Neagra Șarul, comuna din Șarul Dornzis. Și zice, dai cravata jos și dai insigna. Nu. Eu am meritat-o. Eu învăț. Eu nu o dau. Și am prins cu mâna și am început să urlu. Și s-a uitat atunci și era o basarabiancă, profesoară de limba rusă, și a venit și m-a prins în brațe și a spus, nu chinuiți. Vă rog frumos, nu chinuiți. Nu-i luați cravata, asta e cravata meritată. Și eu plângeam în hocot în brațele ei și ea m-a apărat, că era din ăștia refugiați din Basarabia, veniți sub alte chinuri. Stai cu minte. Și mi-a lăsat cravata. După aceea am terminat 7 clase, m-a luat tata și m-a dus la Gheorgheni să dau examen la liceu. Mediunii. Certificatul de situație materială
Atache. Și nu s-a mai putut nimic a face. Nimic. Tata, între timp, tata a fost scos din casă, dar eu eram aici, ridicat, persecutat și a confiscat casa și averea. Și când a fost momentul ca tata să plece, și unde mă duceți, mă? Unde mă duceți? Plec, unde mă duceți? Cu baba mea, cu așa. Asta a fost în 52. Și a spus tata, stați puțin, el zice să-mi iau cărțile și să iau, pentru că de ce? Fratele lui tata a lucrat, a fost și ministru și a fost prietenul lui Goga și a tipărit Luceferle. Și tata avea colecțiile de Luceafărul, de la fratisul. Și avea cărți bune. Și zice, moșneagă e nebun. Da. Și el și-a pus, cum spunea tata, într-un cufăr și zice, în loc să-și iei, zice, și dracu moșneagă ăsta. Și și-a luat mașina de scris, și-a băgat-o în cufăr, și-a pus lacăt și zice, controlați-mă, n-am nimic decât cărțile. Cărțile nu le dau odată capul. Nu dau cărțile la fratele meu. Așa. O sta așa ce, s-o uitat, s-o învârtit, zice, da, vă dați seama. Mama s-a sfătuit cu tata și zice, măi, Cornel, ce facem? Avea obiecte de aur. Așa. Măi, Cornel, ce facem? Zice, le lăsăm, le luăm, cum facem? Uite, cum să le iei? Doar te controlează și în gură. Așa. Zice, mama s-a dat și a făcut o mamaligă mare, o răcit-o un pic și a băgat aurul în mamaligă. Așa. Fiind un ceas, o tabacheră, niște lanțuri, niște inele, niște lingurițe, mă rog. Și un creion de aur, așa, au fost mai multe. Creion de aur? Creion de aur, da. Și zice, tata zice, treaba ta. Mama era o femeie mai mititică, așa, mai molcuță, mai de o fire altfel. O pus într-un prosop urât, mama să nu pară așa. O mai invalit-o așa, o trântit-o bucată de brânză acolo deasupra. O pus niște făină, niște ouă, că-i duce. Da. Și eu dus bine mersi, tot în satul, în comuna Bilbor, când a fost comună, într-o moară la unul Vasilea Cuculu. Eu băgat în moare. Acolo, că acolo trebuie să te iei. Na, și avea la câteva lucruri. Ele o să mama că trășea șobolanii peste dânsă. Da, o stat puțin acolo, că familia respectivă i-a invitat acasă. Moara era mare și le-a dat o cameruță, un pat, mai nu știu ce acolo. Cât o stat exact, parcă 6 luni a fost, dar într-o cameră s-a făcut grădiniță de copii, alte camere au stat miliția, și alte camere niște profesoare. Și apoi tata a fost dus. Nu se mai știe ce-a fost. Și la un moment dat, atâta l-a zăpăcit, până a spus să scrie la colectiv. Să dea o bucată de teren, să scrie la colectiv și să participe la ședințe. Și să se deschidă ședințele. Bine, capul avea. Așa. Și au acceptat. Ca să nu fie arestat și dus la canal. Au acceptat. Da. Și apoi eu fost, până când a fost pământul dat la colectiv, nu știu să vă spun, așa, a fost chinuiți. Și apoi între timp și-au revenit, dar au mers ăștia, rudele, fratele, nu mama, și le-au mai ajutat, le-au mai dat. Mari minuni nu avea nici de unde să dea, pentru că așa au fost cotii, impozite, treburi. Am primit-o de la tanti Profira. De la verișoara mea, care a 37 ani de zile aici, am mormântat, încătat de suflet și asta a fost tot. Așa, ea când se gătea, nu mai am zis fusta, poalele. Astea poalele de la mătușara Vieica. Dar respective i-a dat lui fiică sa. Bine, n-am mai putut pune. Așa. Și asta am cumpărat-o eu. Așa. Asta o am tot de la tanti Profira. Așa. Asta tot tanti Profira, când zicea la biserică, bătrână. Invers, Nu, invers, puițul. Aia lucioasă, așa. Da, așa. Asta tot la tanti Profira mi-au dat-o mie, să îmbrăca cu bluza aia cu negru. Așa.
Și asta am cumpărat-o eu. Așa, aici iată, mi-am un prosop din timpul Pazvantii. Și asta am cumpărat-o eu și când se îmbrăca fata la serbări, mă găteam și eu. Așa. Și ăsta tot. Tot floare. Țesute asta e țesute de mama soacră și asta e țesute de mama mea. Da. Și bluza de la bunica? Da, da. Stai, mă rog, dar mă vede cineva, zice că-s aiurite. De ce? Da. Ei, asta, stai să mă gândesc bine. Mă povesti bunica când mi-a dat-o, că alăpta și trebuia să facă să alăpteze, cu nasturi. Așa. Și cu sute de ea și alăpta pe Gheorghe. Gheorghe fiind născut în 1890 și 1, 2, 3, nu știu exact. Cel mai mare băiat. Mie nu vine, că e mic. Deci Stai cu minte. În 120. Da. Și o zis că bunica se păstrează-o, ia-o, îi pânză zice țesută de casă, așa, și uitați-vă ce nasturi are. Tot de atunci. Nu s-au pierdut. Vechi. Da. Asta lui tanti, verișoara mea care a stat la mine, așa, ea a avut-o când s-a căsătorit, o avea făcută. Asta e cusută de mătușa Raveica, de sora lui mama, așa. Și uitați-vă dumneavoastră cum o făcut în pânză. În pânză, a lucrat în pânză, dar mâna ei, ce maestrie putea să aibă, femeia aia care n-avea nicio clasă, punea degetul. Asta e cusută de mama, de mama mea. Câți ani are? Păi cât are cusută cam din 25. Cam din 25. 90 ceva de ani, 90 de ani. Așa, de mama. Mâna ei o cusut-o când s-o căsătorit, o avea... Când s-o căsătorit, mama avea 14 costume țărănești, o dus cu căruța. Asta e cusută de mătușa Raveica. Toate-i mărgele, toate-i... Argel. De sora lui mama, de mătușa Raveica, de ea. Asta mi-au făcut ardelencele, cum se poartă la Bistrița. Soții de cioban. Da. Și eu mă îmbrăcam cu o fustă cloșată. Asta e broderie. Da, e broderie. Lucrul lor, cum se fac ele brodate. Asta au avut o tante Profira când era domnișoară. Eu a fost născută în 1913 și, cum spunea că e sora mea, așa, nu era sora mea, și o zis că când... Verișoară. Verișoară, da. Era tot prin 20 și ceva, era cea mai elegantă, cele mai elegante haine. Uitați-vă pe cei cu sute, cum e cu sute. Așa. Ce asta? Borangic. E borangic de la evrei. Și asta e de la mama, cu sute de mama. Asta e de cu sute de mama. Bine, mama o dat și lui sora și mi-o dat și mine. Ha? Ca lumea. Însă e cu mărgele și cu... Da. Asta o țesut-o, a avut-o mama mea. Din Zestrea când s-a măritat. Cu lână de oaie și țesut în Stativii cam prin 27-28, cum zis mama. Da. Da. E de lână, uitați-vă, cum eu fac coverturi acum, bine, dacă e de fină cu tot orice. Cât de fin, așa. Și mi-a dat-o mama mie și tu păstrează-o și iar un briu tot de lână, așa, briu de lână. Și cu asta eu am fost la expoziție. Da. Și cu ocazia aceea când am fost la expoziție, mi-a luat o năframă care o dispărut. A dispărut și n-am avut ce face. Și mi-a fost frică pe un bine, dar am dus și covoară. Asta am cumpărat-o eu pentru fiica mea când era în echipa artistică a școlii. Așa se cerea. Așa se cerea. Și avea cămașă, o îmbrăca mai mult, lasă-o așa, că așa e în jos. Așa e în jos.
Avea cămașă fiică mea, care vroia, mult era cu asta. Asta îi plăcea ei, cu sătura asta multă, așa. Asta am cumpărat-o. Asta e țesută în state, în război de mătușa, așa, de sora lui mama. Și aceea, stai, uite, doamna Cati, asta, când s-o mărita mama, a avut-o, e cu lână de Eu nu pot să oaie, intru în imagine, nu trebuie să e fiu. cu lână de casă, cu lână de la bunicul, da, știi ce o zis mama? Că nu e lână, e nițușoare de miel, ca să Foarte fie fine. așa, da. Ce e mițișor de miel? Un miel, tunzi un mieluț, după și crește mai mărișor și lucrezi mițișoarele lui, dar uite cum Parcă e trebuie. o mătăsică. Știi, el are firul mic și subțire, că e în pui. E Nu e pui. ca la o aia. E mic așa. și subțire. Da, e mic și subțire. Uite, uite ce frumos e și pe dos. Vezi, că Da. e mătăsos. Da, da. Și aici au făcut cu croșetul, tot cu lene. Da. Eu nu știu cum mai avea timp.